un parc mai degrabă neîngrijit într-un oraș balcanic într-o zi de vară, ca să nu ne depeizăm. Totul este uscat, un lac stătut și câteva salci aproape albe pe marginea apei murdare, ca și cum ar dori să o atingă. Micul prinț este așezat pe o bancă și privește în gol. Micul prinț digital se apropie pe alee într-un ritm alert. Căldura sufocantă nu există pentru el. Se oprește în dreptul băncii. Bună ziua, alter ego-ul meu. Am impresia că ești trist, ca să zic așa, melancolic. Ce e cu tine? Am ajuns din nou pe această planetă uriașă și mă gândesc la ce mi s-a întâmplat ultima oară. Am urcat pe un munte ca să văd de sus oamenii. Am salutat stâncile ascuțite, care mi-au răspuns imediat. Repetau ce le spuneam. Dacă aș fi strigat spre cerul de unde vin, m-ar fi auzit cineva? Într-un târziu am strigat. Sunt singur. Vârfurile îmi răspundeau, sunt singur. Ca și cum ar fi vorbit în locul oamenilor, care repetă ce aud în jurul lor. Ei vorbesc numai despre ei înșiși, cu excepția unui domn care știa să întrebe și care desena lucruri, aș fi zis, uimitoare. Posibil ca aceste lucruri să se fi întâmplat, dar nu mai contează. Acum trăiesc în altă lume, într-un prezent continuu. Ceea ce voi numiți omenescul etern îmi este străin. Mă simt în largul meu cu cei din jurul meu de când am decis să mă despart de tine și să abandonez mica planetă. Pot să înțeleg ce spui, nu să și simt. Oamenii au dreptate atunci când se ocupă exclusiv de ei înșiși. Asta înseamnă să fii conectat. Tu ești viitorul meu. Știu că am fost cândva aici, mai departe, printre nisipuri de necuprins. Eu, cel fără de casă, am fost fericit când acel domn a construit o casă, desenând o lată cu găuri, pentru oaia mea. Eram fericit când priveam acel desen. Casă, acasă, rostiți prea des aceste cuvinte, tu și cei care par să regrete realitatea mai bogată din spatele lor, cum spuneți. Realitatea este în fața cuvintelor, la un pas. Prietenul tău desena cutii. Casa este o cutie în care putem locui, desprinsă de restul lumii și de trecut. O cutie bine făcută în care mă pot mișca cu ușurință. Eu nu scormonesc în cuvinte, ci le folosesc pe măsură ce am nevoie de ele. Eu pot vorbi despre ce cunosc, iar tu la fel. Nu am nevoie de o cutie ca să mă simt acasă. Și dacă aș avea o casă, ea n-ar fi o cutie. Sunt mai puțin nostalgic decât crezi. Pentru mine contează un anumit tip de relație cu lucrurile și cu ființele, pe care o numesc deprindere. Timpul este mediul ei, așa cum spațiul geometric pare a fi mediul tău. Ai dreptate. Eu nu cunosc decât un timp, cel de care am nevoie pentru a parcurge o anumită distanță. Ți-am spus ce cred despre mania de a scormoni în cuvinte, pe care voi o numiți gândire. Tu ești un copil, cel care am fost cândva. Trăiești cu floarea ta și cu ființele pe care le îndrăgești. Și totuși privești lucrurile așa cum o fac maestrii tăi invizibili, de care eu m-am desprins cu totul. Care maestru? Eu îi caut încă. Consider lumea în nașterea ei continuă. Întâmpin ce-mi iese în cale cu un fel de mirare. Mă bucur de fiecare apus de soare. Dacă aș contempla mai multe apusuri la rând pe o planetă minusculă, nu m-aș bucura mai puțin. Caut un prieten. Deci sunt singur. Dar singurătatea mea nu este lipsită de evenimente. Folosești cuvinte ciudate. Despre maestrii tăi eu știu ceva. Ei există, trebuie să te desparți de ei ca să fii în sfârșit liber. Eu sunt. Lumea este ceea ce văd și ce apuc, nimic mai mult. Când vei înțelege acest lucru, vei fi puternic. Deocamdată depinzi de acei maestri pe care nu-i cunoști. Ei sunt în tine. Pentru mine, lumea apare odată cu deprinderile, cu sentimentul de a fi acasă.
mi se pare tot timpul că sunt la mine acasă, căci peste tot există o ființă de îmblânzit și lucruri în care pot pătrunde cu privirea și de care mă pot ocupa. Atât timp cât aceste ființe și aceste lucruri vor fi în jurul meu, știu că vor fi, mă voi simți acasă. O casă nu este o cutie, ci mai degrabă acest sentiment pe care l-aș putea numi locuire. Eu numesc lucrurile, nu le apuc. Nu sunt un amator de concepte. Nu-ți plac conceptele? Și totuși ele sunt frumoase, fiindcă le putem construi. Nu sunt nici eu lipsit de entuziasm, dragă cel care am fost și nu voi mai fi. Nimic nu mă încântă mai mult decât construcția, actul de a construi și ideea de construcție. Știu că spațiile pe care le concep sunt bune pentru toți. Acei oameni pe care tu îi numești cu un vag aer de reproș adulți construiesc și idei. La rândul meu apuc ideile în mod hotărât și resping tot ce este vag. Mă interesează concepția precisă a spațiilor, precum construirea lor. După cum vezi, am devenit arhitect. Un adult mi-a spus acum câteva zile că un arhitect are în vedere, în primul rând, acest sentiment de a fi acasă. Tu crezi că nu știa ce spune și totuși ideea mi s-a părut frumoasă. Ea survine casa, nu este construită. Mi-am dat seama că bucata mea aridă de stâncă, unde nu există construcții, este și ea locuibilă. Este locul meu, un loc. Ar trebui să pornești de aici, înainte de a construi. O, cel care am fost, ce tot spui? Ai devenit și tu amator de concepte? Renunță la ele. Nu știi să le construiești. Cum poți crede că meseria mea, arhitectura, poate avea o legătură cu aceste cuvinte vagi, precum loc, locuire? Presupun că și prietenul tău folosește astfel de cuvinte. Istorie, memorie, tradiție. Sunt inutile, crede-mă. Nu poți renunța la ele. Foarte bine. Eu n-am nevoie de ele. Trăim într-o lume în care aceste idei nu mai sunt relevante. Eu construiesc pentru oamenii care trăiesc în această lume. De aceea sunt puternic, bogat, apreciat, într-un cuvânt celebru. Mă bucur pentru tine. Despre cuvântul om, ce ai de spus? Este și el un concept? Bineînțeles. Fără el n-aș putea gândi spațiul, mai exact spațiile pe care le construiesc. Omul este corp în spațiu, un corp înzestrat cu capacitatea de a gândi. Omul este în această lume și gândește legăturile sale multiple cu lumea. Oamenii care se află în această parte a lumii și o cunosc, se orientează în ea și sunt fericiți. Gândirea lor este corectă. Acest cuvânt, corectitudinea, corespunde stării mele. De altfel, și maestrii tăi îl foloseau. La școală am învățat așa ceva. A trecut mult timp de atunci. Cei pe care îi numești maestrii mei nu erau lipsiți de putere și de ambiție, unii dintre ei. Totuși, pentru ei fericirea era în primul rând mișcarea către invizibil, pe care o numeau căutare. Spuneau că trebuie să căutăm cu inima, ca și cum cineva ar căuta o comoară îngropată în grădina casei. Despre ea nu se știe aproape nimic. O legendă spune că e acolo. Această comoară ascunsă este sufletul casei și o parte dintre al nostru. Acasă la mine nu există construcții, dar o casă fără suflet ar fi o simplă cutie. Eu visez la case cu comore ascunse. Nu înțeleg ce spui, dar văd cum te orientezi în lume, mai bine zis dincoace de ea. Ceva în tine scormonește în cuvântul om. Sufletul tău de copil este neliniștit. Tu cauți, eu am găsit. Ceva din mine a rămas în tine și tu crezi că o casă este făcută după chipul omului. Da, pentru corpul meu, al tău, al nostru, cel care vede, aude, atinge, se mișcă, cum spuneam. Iar noi, arhitecții, anticipăm mișcările corpului și astfel dăm un sens spațiilor pe care le construim. Nu crezi că spațiile sunt și pentru inimă? Adică pentru sentiment? Nu înțeleg acest singular. Avem sentimente care ne leagă de ceilalți și care aparțin corpului în mișcare. Sunt și ele mișcări, emoții pe care le
controlăm din gândire. Am impresia că între om și un ceas mai perfecționat, diferența nu este foarte mare. Asta crezi tu, dacă nu mă înșel. Te înșeli. În anumite privințe, perfecțiunea ceasului este superioară. Totuși, ceasul este făcut de om, iar omul este făcut de natură. El nu are nevoie de nimeni ca să funcționeze, atât timp cât funcționează. El este mai puternic decât ceasul, decât orice obiect și orice ființă, dacă este conștient de puterea sa. Omul puternic nu scormonește în cuvinte, nu se lasă purtat de imagini, ci lucrează asupra emoțiilor sale până când acestea devin controlabile. Pentru acești oameni construiesc eu. Înțeleg că vorbești despre adulți. Copiii au nevoie de alți oameni. Da, am devenit adult, chiar dacă aparența mea nu este total diferită de a ta. Vei fi surprins. Și spiritul meu este parțial al tău, al celui care am fost. Ți-aș fi recunoscător dacă mi-ai spune în ce sens. Este vorba despre un anumit contact cu realitatea, cu lumea înconjurătoare, pe care unii ar numi-o naivă. Noi nu ne sfiim să spunem lucrurilor pe nume. Nu vorbim despre aceleași lucruri, dar cele despre care vorbim ne apar aievea. Avem convingeri ferme și le rostim în modul cel mai firesc. Fără îndoială. Totuși, acest cuvânt convingere nu mă inspiră. Nu mă regăsesc în această întărire a sentimentului, în această fixare a lui în anumite limite. Sentimentul este infinit. Emoțiile, trecute sau nu prin filtrul rațiunii, rămân la suprafață. Am impresia că ai privirea interioară, cum o numești, îndreptată către singular, către unul și unicul. Înțeleg într-o anumită măsură ce vrei să spui, dar eu rămân omul multiplului, al diversității. Gândirea mea aderă în mod spontan la tot ceea ce se petrece în lumea de azi. Sunt pentru cei mulți, în și pentru lumea lor, iar cei mulți sunt pentru mine. Și nimic nu mi se pare mai fals decât afirmația unora că există o diferență ireductibilă între suflet, cum zic ei, și lumea socială. Ei folosesc și un cuvânt pretențios pentru a o desemna: eterogenitate. Unul dintre maestrii mei îl folosea, dacă nu mă înșel, în jurnalul său. Îmi pot spune, te rog, un lucru? Dacă unicitatea și unicul nu te preocupă, cum poți intra în relație cu cei mulți? Vreau să spun, cu fiecare dintre ei. O relație între doi oameni, indiferent de durata sa, o viață sau un minut, nu este unică și nu presupune ca fiecare om să fie conștient de sine în acest mod, a fi unic. Mă adresez celuilalt. Vreau să știu ceva despre el. Aștept același lucru din partea lui. Un dialog are loc între doi oameni unici. Nu-i așa? Doi? De ce nu? Îndeopște suntem mai mulți, fie și doi. Cu prietenii vorbesc despre realizări profesionale, despre călătorii în țări îndepărtate, despre băuturi fine și apartamente de lux la malul mării, uneori despre politică. Constatăm că avem aceleași păreri. Pe clienți îi îndrum, vorbim despre spații. Ei își vor însuși spațiile lor, acele spații în care se vor mișca, fiindcă eu le-am conceput în acest scop. Ideile mele devin realități tangibile. Este tot ce mă interesează. O relație poate exista între un om și orice ființă vie. Uneori mi se pare că prin ea văd și simt lumea, o lume mai vastă. Dacă iubești o floare care se află undeva pe o stea, noaptea e plăcut să privești cerul. Toate stelele înfloresc. Am citit undeva aceste rânduri. Am învățat la școală că acest gen de exprimare se numește poetic. Cine se mai exprimă astfel în ziua de azi? Am învățat la școală că acest gen de exprimare se numește poetic. Cine se mai exprimă astfel în ziua de azi? Nici măcar adolescenții. Ei vor imagini și cuvinte susținute de imagini.
În revistele bune, textele sunt descriptive ca să fie înțelese de toți. Fotografiile clădirilor sunt încă cele care contează. Din nou adulții, numai ei, ca și cum n-ar fi și ei copii. În călătoriile mele am văzut adulți ciudați. Unii dintre ei pierduți în calcul, toți preocupați exclusiv de ei înșiși. Trăiau pe o mică planetă invizibilă sau mai degrabă în ea, în sfera preocupărilor lor, din care nu simțeau nevoia să iasă. Unii erau arhitecți. Vorbeau mult despre spațiu și spații, mai puțin despre oameni. Am încercat să aflu pentru cine construiau. Îmi răspundeau necontenit, pentru corpuri în mișcare. Sper că apreciezi rigoarea meseriei noastre. 3 categorii de oameni gustă edificiile mele. Arhitecții, oamenii politici și, nu în ultimul rând, cei care cred ce le spun unii și alții. Am reușit să-i conving că o clădire roșie de beton în mijlocul unui sat cu case vechi de lemn este ceva frumos. Vrei să spui interesant, dar frumos? Tu crezi că majoritatea oamenilor își pun astfel de întrebări? Ceea ce în trecut se numea operă de artă sau de arhitectură le-a devenit străin. Operele nu stau pe margine, ele sunt integrate în circuitul comunicării. Nimeni nu se mai întreabă ce sunt în ele însele. Dacă eu, puternic și bogat, fac o clădire și afirm că este valoroasă, oamenii mă cred. Poziția mea în societate este cel mai bun argument. Am observat că așa funcționează lumea adulților. Fiecare n-are decât un gând, să spună ce spun ceilalți, probabil să gândească la fel. Nu e greu să-i faci să creadă orice. Că o clădire roșie de beton, să zicem, în mijlocul unui sat vechi este ceva acceptabil. La început mi se părea ciudat că lucrurile se întâmplă astfel. Mai târziu am înțeles. Cine nu privește invizibilul cu inima, vede numai vizibilul cu ochii de carne și nu caută nimic dincolo. Dacă nu ești ancorat în invizibil, cuvântul frumos n-are sens pentru tine în cele din urmă. Ești un copil. Vezi lumea adulților de la distanță, nu participi la ea. Ce spui tu avea sens în lumea de ieri, nu și în cea de astăzi, singura care există. Tu crezi că gândurile unui om pot fi adevărate, că un lucru poate fi frumos? N-ai cum să înțelegi că adevărul survine atunci când cei mulți rostesc în mod repetat anumite propoziții. Noi fabricăm tot, inclusiv adevărul, care depinde de voința noastră. Deci casele, niște cutii mai sofisticate, sunt fabricate și ele. Eu n-aș locui într-o astfel de casă. Indiferent dacă vă mărturisiți vouă înși pe acest gând, voi credeți că arhitectura este făcută pentru arhitecți, că numai aceștia o înțeleg. Există însă și arhitecți care simt invizibilul și văd cu sufletul spațiile în care pătrund, acestea având și ele un suflet. Ei visează îndelung la spațiile lor înainte de a le proiecta. Imaginația lor este hrănită de poezie, rănită fiind de ea, transformată. Trăiești în altă lume, aceea în care am trăit și eu. Atât știu despre ea. Că a existat, în rest nu reușesc să mi-o reprezint. Pentru mine această lume, societatea, este singura reală. Este frumoasă și complexă. De ce m-ar interesa o lume pe care tu o numești mai vastă atât timp cât activitatea mea se desfășoară în această lume? Viața fiind aici atât de interesantă, de variată. Poezia, literatura. Uneori am timp pentru acest gen de plăceri. Sfera artei n-are însă nicio legătură cu meseria mea. Eu nu vorbesc despre altă lume, ci despre invizibilul din lumea aceasta. El este. Ceea ce simt este sau ar trebui să fie adevărat și pentru adulți. Vorbesc despre adevărul locuirii. Pe planeta mea nu există casă, dar eu locuiesc acolo. Dacă aș construi aici o casă, înțelesul ei ar schimba înțelesul lucrurilor. M-aș împrieteni cu ea, cu lucrurile din ea, cu cele ce sunt și au fost. Tu nu te schimbi. Rămâi un idealist și un visător. Tu ești mai dependent de trecut decât crezi, de un anumit trecut, cel al utopiei. Posibil.
Eu trăiesc în această lume ca și cum ar fi perfectă, iar clădirile pe care le construiesc sunt în felul lor perfecte. Lumea ta mi se pare sufocantă. Nu mă simt acasă în ea. E prea mult zgomot în ea, pe care tu nu-l mai auzi. Eu prefer tăcerea, în care pot iubi o floare, iar casele mele ar fi pline de tăcere, căci numai în tăcere adevărul fiecăruia se leagă și prinde rădăcini. Omul care caută adevărul sau ar putea locui în acele case făcute pentru el. Visător incorrigibil. Te vei schimba și tu într-o bună zi. Atunci va fi sfârșitul. Nu mă interesează ce a fost și ce va fi. Ce se află în jurul meu mă mulțumește de plin. Apreciez sinceritatea ta. Până la urmă nu putem fi decât ce suntem. Așa este. Mulțumesc pentru lectură, a fost impecabil. Foarte expresivă. Sunt curios cum or să fie celelalte, dar asta merge direct la tema propusă și interesantă. Să readuci dialogul. Mie mi se pare, adică o să fiu critic, dar iau în sensul critica e cea mai interesantă. Mi-a plăcut foarte mult finalul, ultima pagină. Mi se pare mult prea lung. Prea lung? Da. Eu aveam impresia că e prea scurt. E lung. De cât a durat? Cât a durat? 20 de minute. Nu, dar are dreptate, pentru că în comparație cu lui care e numai de o pagină jumătate. Un regizor o scurta la 3 pagini. Este? Da. Nu, își pierde asta, deci cum să zic, sunt atâtea lucruri de discutat. După aceea, la început am crezut că acel alter ego este legat de lumea digitală. Ca după aceea, de fapt, să vireze într-o chestie, cum zicea și Saint-Exupéry, dacă zici de o casă că e frumoasă, cu cărămizi, cu nu știu ce, nu contează. Dacă zici că o casă 100.000 de... Așa, deci după aia virează către chestia asta, o chestia pragmatică, deci e vorba de un pragmatism actual. Deci, între digital, virtual, dar digital și pragmatismul ăsta al generației de acum, e o diferență totuși. Nu poate să migreze. Mie așa mi s-a părut. Până la urmă, micul prinț al tău și ăla vorbește ca un arhitect. Deci, păi da, bine, n-am amândoi. Păi da. Da, dar e neclar la început. Da, am uitat să dau titlul. Titlul este Două case. Asta ar fi fost important să spun. Deci două concepții despre casă, nu? Asta e Da, trebuie să simt. Eu în text am simțit o variație între personaje. Știi? Da, adică ca să-ți răspund la prima... Textul tău merge pe o anumită logică filozofică și a unuia și a altuia. Numai că la el, la tine n-am înțeles de la început. E coerent, dar la el există această ruptură. Da, eu într-adevăr... Eu n-am făcut nimic. Da. Nu-l criticați, nu-l împușcați. Nu. Da. Eu de-aia zic. Nu, deci, e adevărat că eu am pariat pe ideea că lumea digitală se confundă cu lumea de azi. Că lumea de azi funcționează... Nu. Bine, asta e premisa mea. Păi, bun, eu sunt de acord, dar... Eu nu zic că nu-i criticabil. Personajul trece dintr-o chestie în alta foarte abrupt. E așa mi se pare. Niciunul din personaje nu e consecvent într-un fel. Și sigur, niciunul dintre ei nu mai este micul prinț. Adică amândoi sunt complet. Adică schimbați. E altceva, Da, asta nu e un lucru nou, nu e exact, doar n-am vrut să repet... Adică micul prinț, arhitect, trebuie să rămână micul prinț. Iar micul prinț digital să fie digital. Da, dar până la urmă tema asta n-a fost musai despre micul prinț, a fost o meditație în legătură cu micul prinț. Da, mă, dar eu sunt de acord. Dar ce e clar că digital este o metaforă. Asta dacă... Asta e senzația pe care am avut-o eu din text este că e conflictul
pe care să zicem că arhitectura l-are în inima ei de când există, pentru că ai partea artistică și partea concretă, de ce poți face fizic. Da. Dincolo de ce viziune ai. Și asta mi se pare că a fost mai degrabă dialogul între... Și aici, da, pe asta e miza. Asta e miza. Și digital e o metaforă, nu înseamnă că sunt tot timpul în fața calculatoarelor. Încă o dată, cu alte cuvinte, personajul arhitectului digital al alter ego-ului nu este constant pe parcurs. De acord. Dar nici celălalt mi se pare constant pe parcurs. Dar asta e cu atât mai bine. Pentru că e izvorâs din același om. De-aia am zis că n-au cum să fie. Da, nu e coerent cu sine însuși. Asta e altceva. Și ca stil, și ca limbaj, și ca mesaj. De-aia am zis că e un text literar și în care ai... Nu. Dacă ar fi prea coerent, mi se pare că ar fi boring. Deci, oricum, pentru că ai fraze foarte lungi, multe fraze lungi, și atunci asta îți transmite că e o chestie foarte serioasă, chiar literară. Da, bine, aici sunt de acord cu obiecția asta. Eu recunosc că e un text pe care despre care știu că va fi publicat. Și poate că, va fi citit, publicat, citit. Și poate că dacă l-aș fi redactat numai pentru școala noastră, poate l-aș fi redactat puțin altfel. Nu, dar într-un fel e de înțeles, că până la urmă e un text scris de un filozof. Da. Rămâne cu deformația profesională. Păi nu, asta e bine, nu e nicio chestie. Dacă nu e citit și doar auzit, că până la urmă a fost un dialog foarte interesant. Aia e că, până la urmă, fiecare, și noi am contribuit la alt înțeles pe care l-am avea fiecare citind-l de pe foaie. Citești, te oprești, te gândești, meditezi. Mie mi se pare că asta până înainte de a avea o părere foarte trebuie să-l mai citesc mai atent. Da. Plus că, iar, dintr-o audiție, ce am citit eu este prima vedere. La o a doua vedere nu l-am mai citit bine. La a doua vedere a fost foarte bun. Da, asta e și frumusețea artei. Da, că asta e... Pe mine m-a ajutat lectura. Ca să fie coerent cu el însuși sau așa, necesită niște pauze. Exact cum ziceți, niște liniște, adică niște momente de liniște. Cum ar putea fi tratate aceste momente de liniște, mi-e greu să spun. Adică să fie un text mai neutru sau o parte mai neutră. M-am gândit, asta e ceva interesant, m-am gândit să creez al treilea personaj, care ar fi fost cel al scriitorului, care ar fi oferit ce spui. M-am gândit la asta. Dar era prea complicat. Un comentariu din nou, așa cum ai făcut la început. Da, ceva în care ar fi revenit atmosfera puțin. Adică ca o scenetă din asta dramatică, în care faci miza în scenă. Da. Și recunosc că n-am avut timp. Și unde acest autor ar fi interesant să nu spună nimic. Eventual să nu spună. Și urmărește pe ăștia doi. Și să ai doar câteva precizări, așa cum am făcut aici. Nu, dar textul are deschidere și poți să... Are multe teme și el, altele decât în Necuprins. Mai mult. Dar n-am zis asta, eu am zis cum poate fi îmbunătățit. Și al tău poate fi îmbunătățit. Evident, l-am scris, l-am terminat azi dimineața, la 5. Da, nu. Acum, dacă îmi permiteți, noi doi o să înțelegem, adică colegul Radu o să înțeleagă ce vreau să spun. Eu, fiecare text pe care îl citesc, poate să fie și un roman sau poate să fie să ascult o piesă de teatru pe timpul când se dădea teatru radiofonic. Cât am ascultat eu la radificarea aia. Așa. Noi avem o deformație profesională, că noi percepem lumea mai prin ureche, așa se spune. Și eu l-am perceput așa, el a vrut să fie la un moment dat o polifonie. Da. Două voci care interferează, care discută, care așa. Prin transformările pe care le-ați observat ale personajelor,
ele au început să interfereze la un moment dat și din polifonie s-a transformat în eterofonie. Da. Eterofonia este acel tip de polifonie în care sunt două linii melodice înrudite între ele, nu identice, și care la un moment dat interferează. Și au momente în când cântă la unison. Și pe urmă iarăși se despart și iarăși se întâlnesc. Da, deci numai ceva că de genul asta ăsta. trebuie să fie urmărită în mod conștient ca să iasă bine. Știi? Da, să nu poți să suprapui oriunde. Să fie deliberată cumva. Și tu să fii conștient că există alea două linii melodice. Adică să le identifici. Dar asta înseamnă multă prelucrare la text. Textul ăsta nu m-am ce să prelucrez la el. Ăsta e, cu calitățile și defectele lui. Da, asta e clar. Mi-a plăcut foarte mult ce a spus. Da, asta sunt de acord și cu asta. Că ar fi putut. Sunt romane care sunt scrise polifonic, în care apar personaje, interferează. Bine, și faimoasa teoria lui Bakhtin, cred că a polifoniei în romanele lui Dostoevski, că fiecare personaj are logica lui și de fapt scriitorul practic nu intervine. Îl lasă pe fiecare doar e un observator. E un observator, îl lasă pe fiecare să se desfășoare până la capăt în propria lui logică. Eu mult zis că am încercat să fac asta, dar puțin în direcția aia privesc, așa, în măsura posibilului, să las pe fiecare să fie ce este. Acum, evident că am reușit foarte parțial, că da. Aici avem, senzația este, cum spuneam, că ar fi fost fain un al treilea personaj tăcut, e Sfânta Treime, în care unul dintre cele trei personaje nu se implică. Da, nu se implică. Așa că e toți se nasc din aceeași personalitate. Da. Da, unul rămâne în fundal. Da. Nu se manifestă, rămâne. Da, asta ar fi fost interesant. A fost interesant să... De fapt, această introducere să fie cumva prezentă. Eu înțeleg că majoritatea observațiilor se referă la aspectul literar al textului. Și pe mai vine aspectul mult mai profund, cel filozofic. Da, nu știu că mai profund. Cel de meditație asupra... Eu am văzut asupra a două lumi. Da. Lumea concretă și lumea ideilor. Da, lumea interioară. Interioară, da. Da. Care este... Și aici e un conflict, într-ador, universal. Da, nu e ceva foarte original ce am scris, sunt conștient de asta, dar mi se par că sunt lucruri importante. Adică și eu personal trăiesc și acest conflict în arhitectură. Mi se pare că efectiv sunt două viziuni. Bine, nu zic că unii le împletesc, nu zic că toți arhitecții sunt de o tabără sau alta, dar aceste tabere există. Și sunt unii, bineînțeles, ar fi a treia tabără, cei care iubesc și concretul și visul, de fapt. Dar asta mi s-a părut mie important, cumva să exprim acest dualism. Deci de asta am scris.